frumoasele colinde pe care mi le-ați adus. Vă mulțumim pentru colaborare în 2017. Credem că 2018 ne va aduce noi proiecte și noi dialoguri frumoase, academice, științifice, de care avem nevoie și noi și dumneavoastră. Și să dea bunul Dumnezeu ca sărbătoarea nașterii Domnului să ne aducă bucurii, să ne aducă credință și iar viața noastră, care este destul de complicată de la naștere, așa cum ne-a povestit, să ne fie... Da, am înțeles. Mulțumim pentru acest moment de împărtășire a tradiției Crăciunului aici în Bucovina. Mulțumim, stimată doamnă Bostan, pentru că i-ați organizat în această formulă frumoasă. Mulțumim pentru cuvintele de suflet pe care le-ați adus nouă României și să dea bunul Dumnezeu, încă nu plecăm. Doar amâneți încă 5 ani. Cunoaște momentul plecării, dar noi, într-adevăr, ne bucurăm de această frumoasă colaborare și ne bucurăm că am găsit oameni bucovineni adevărați, iar iubirea și dragostea pe care o împărtășim zilnic în relația cu noastră. Eu am impresie, când o să vă luați rămas bun de aici și o să fii plin de oameni, o să vină toți să vă conduc. Vreau două vorbe, două cuvinte zici. Un lucru extrem de important. Colindul este un moment de împărtășire reciprocă între colindător și gazdă. Și acum momentul acesta a fost foarte bine prins de doamna Laura Bostan, însă eu vreau să continu foarte succint. O asemenea echipă de diplomați, cum am avut noi în acești 4 ani, nu o să greșesc în fața Dumnezeu, dacă îmi spun că n-am. M-a impresionat în deosebire și cred că fiecare dintre noi a impresionat faptul cât de bine sunteți dumneavoastră la curent cu tot ce se face în spațiul acesta dumneavoastră lucrați. La recepție m-a impresionat foarte mult că îi cunoașteți personal pe primarii sate, pe directorii de școli, pe toți președinții societăților, unele active, altele mai puțin active, dar ceva, o picătură face fiecare. Și din aceste picături se adună marea faptă patriotică pe care se face astăzi în Bucovina, în diferite domenii. Așa cum a zis Asache. Mulțumim foarte frumos. Dacă o picătură face râului o cale, așa a zis? Eu, într-o poezie, am declarat și nu, și acum îmi dau seama că n-am fost până la urmă nepartinitor obiectiv, am spus că suntem mioarele pierdute în munți. De veacuri lungi ne caută lipanii și peste ale steiurilor frunți ne aude strâna, nu ne aud ciobanii. Am uitat de ceva, că între stână și pe ciobani mai sunt bacii. Dumneavoastră sunteți bacii noștri și datorită dumneavoastră, cu timpul sunt absolut convins, o să ne știe și ciobani. Datorită bacilor, ca intermediar între ciobani și stână. Iată, asta este un mare merit al consulatului. Și pentru acest merit vă suntem recunoscători din tot sufletul, Au făcut și ceilalți lucruri bune pentru noi, dar o asemenea
o asemenea legătură de suflet între români din Bucovina, în nordul Bucovinei și consulatului românesc, că nu a fost niciodată. Mulțumim frumos. Corectitudinea întotdeauna. Aia e bine, corectitudinea poate fi cu ghilimele și fără ghilimele. Nu, aici, da. Aici nu e cu ghilimele. Noi credem că adevărul este...